Vă salut! Domnule, totul e legat de USR ca de obicei, dar acum chestiunea e nasoală tare. România trebuie apărată, vezi, doamnă, că e atacată de mult se poate. E atacată doar de hoți. Dar francezii, bazându-se pe guvernanții pe care avem acum, care sunt slugile lor, și mă refer la Nicușor Dan, la ministrul apărării Miluță și la ministra de externe Oana Coiu, vor pur și simplu să ne fericească cu bombe nucleare. Deci vrea să ne ia sub aripa lor ocrutitoare. Ce înseamnă asta? Dacă americanii au instalat în țara noastră scutul de la Deveselu și baza de la Cogălnicianu din Dobrogea, francezii vor să facă la fel. Dar acum, uitați-vă, în războiul americano-iranian, Iranul a atacat nu Statele Unite pe teritoriul lor, poate avea o rachetă și cu rată lungă de acțiune, au atacat țările din jur, unde sunt baze americane, deci nu țările din jur. Și atunci, pupincuriștii americanilor i-au spus, uite, atacă aliații americani și nu știu ce. Țările atacate, vezi, doamnă, în ghilimele atacate, sigur au primit notificări că se atacă doar bazele militare americane. Așa e și la noi. Americanii ne-au instalat 2 baze foarte mari. Ne-a simțit fericiți că, aoleu, ce se întâmplă, suntem apărați și nu știu ce. Americanii ne-au curtat, au mai decartat dolari și pentru futăcioasele noastre, deci treaba, să spunem că e bună. Dar dacă, Doamne ferește, e vreun atac, prima dată e atacat Deveselu, că e scut antirachetă, și marea bază de la Cogălnicianu. Deci pe teritoriul României. E clar că nu le vor ataca cu 2-3 rachete mititele, le vor ataca cu ceva care era tot în jur. Deci România va suferi și mediu și tot. Așa fac și francezii. Vor să instaleze la noi și mai multe țări și o rachetă sau bombe nucleare. 1. Să fie mai aproape de Rusia, pentru că el e potențialul atacator. Și al doilea, dacă rușii se supără și să spunem că atacă primii cu rachete, nu atacă teritoriul francez. Ca să bage francezii în seamă să se sperie, atacă teritoriile mai aproape de ei, vezi, doamne, printre care și România. Ei, să explodeze o rachetă în România. Vă dați seama ce efecte ar avea? Ar avea efecte catastrofale. Și atunci, de ce le trebuie 2 rachete nucleare pe teritoriul nostru? Ca să facă ce? Să ne apere de ce? Dar acum e momentul clar al lui Macron, care s-a dus și a trebuit și portavionul în ajutorul americanilor în lupta cu Iranul, dar să facă presiuni la șefii noștri de stat ca să aprobe chestiunea asta. Problema e că alții în niciun caz nu ar aproba și acum e momentul optim franțuzesc ca să obțină ceea ce vor. Și e clar că aceste rachete amplasate, vezi, doamne, de ca scuturi, apără clar Franța, pentru că ele vor fi atacate primele, nu teritoriul francez. Dar noi vom fi clar dezavantajați. Să vedem ce vor face acești trădători de țară, pentru că la ei te poți aștepta, aoleu, și nefericit francezii că ne apără. Ce vorbiți, bă? Dar de justiția românească nu veți fi apărați voi, ticăloși dracului ce sunteți. Sănătate!